cameră nouă, rezultate diferite, să sperăm. Asta e o parte pozitivă. Bun. Camera numărul 2. Bine ați venit în lumea mea. Mă vedeți și pe mine și pe curul meu și pe toate dificultățile prin care trec ca un motociclist. Unul la mână de ziu, extraordinar de mare atent la camera asta, pentru că e prinsă în un punct jumate din cele patru necesare, probabil. Banda aia 3M stă cadrea cu. Dar pe voi nu vă interesează asta, nu? De ce ar interesa pe cineva ce face camera aia, ce face camera asta? Și nu știu de ce, dar am impresia că toată lumea merge prea repede. What? Why? Într-o anumită măsură sunt bucuros că am schimbat camera. Lumea își pune problema totdeauna dacă vrea să înceapă să filmeze, trebuie să ia o cameră bună sau nu. Nu. Răspunsul e nu. Nu camera determină succesul. De fapt, nimic nu garantează succesul sau determină. Chiar trebuie să găsesc o metodă prin care să prind camera aia de ceva, pentru că nu am încredere din subunghie negru. E rasist să zici negru subunghie? Câte African American subunghie? You can't fucking tell the difference. Nu vă mai mințiți că știți diferența dintre 2K și 4K. Mamă, ce Lambo mișto! Trebuie să ne luăm după Lambo, că n-avem cum altfel. Ne place Huracan, ne place Huracan. Afa stânga din nou. God damn it, Huracanule, decide-te. Double take? Măcar poți să văd și bateria, cum stăm cu ea aici. Da, în fine, totul e în fază de testare, să fiu sincer. Woohoo! Let's get it, boys! Hai de capul meu! Ce? Se părea că merg prea tare? Văd că am două camere, mă vinovățeam pe mine. Ce părere aveți de culoarea asta la mașina? Dacă n-ar fi mașina mea, mi-ar plăcea. Pa-pa-pa-pam! Ratatatata! Să stâng un pic oglinda. Ratatatatata! Am mers pe interzis ca prostul! Oh, well. Let me make it up. She hot? Ah, she's kinda hot. S-a uitat întâi la mine să vadă dacă o filmez, sau în fine, la fața mea foarte drăguță. Și după aia s-a uitat la moto, mă. Nu mai ține minte dacă am început să vorbesc singur și după aia am zis hai să mă filmez, sau dacă m-am filmat și am zis că merită să mai adaug și voce. Uite, de asta trebuie să fiu eu atent. Măcar a văzut-o repede și s-a lovit doar puțin. Ce vă ziceam? Uite unde a prins de fapt. Aici? Aici? N-a prins nici pe dracu. Unde-i mă avaria pe chestia asta? Avaria, avaria, avarie. N-a trebuit să fie un buton mai mare pe care să-l observ. Bine că n-a călcat-o nimeni și încă e ok. Asta se poate înlocui și ăsta l-a atins doar la cadru. Dar serios, de repede a căzut, mă, căcatul ăsta. Și s-a rupt și chipsul ăla. Nice! Da, mă, n-are niciunul codiță ca mine, mă. Cred că ar fi bine să o las așa. De altă, dar e mai specială. Toată lumea are codiță de aia scurtă. Mă, ce bine că am văzut-o. Doar mi s-a mai întâmplat odată chestia asta. A sărit SD-ul! Here we go.
Unnecessary la maxim. I like it. Ce e aici, bă? Ăsta cu flori. Ăsta cu flori. Cercetori mai încolo. Mickey Mouse mai încolo. Hai, florist man. Hai încoace. Așa. Mersi că mi-ai închis spațiu. Gura mătii. A woman driving? No. That's not possible, is it? Degeaba am avut eu impresia că la un moment dat mă știa lumea. Sunt așa de mulți motocicliști acum și hai să zicem, mă, chiar și dacă un sfert dintre ei decide să filmeze, păi pana mea, cum dracu să mai știe lumea de tine? Că nu faci nimic special. Bine, și-a dreptul luat un mare. Șarmul meu. Șarmul meu. Plus că se știe că badge-ul ăsta îmi dă 20 de cai putere în plus. Eu sunt un om răbdător din fire. Dar știți că mă uit la voi în momentul ăsta, da? Adică nu e nimeni subtil. Ce cu privirea aia, mă? Ah, chiar sunt agorafobic. Interesant. Nu-mi place, mă, să-i văd așa mulți oameni. Înțeleg că asta e un semn de prosperitate în țara asta. Sunteți prea mulți! Prea mulți sunteți! De unde naiba ai veniți, plecați, vă duceți, de ce? Unde dracu am ajuns să fim o metropolă? De ce sunteți așa și mulți oameni? Și e blocat. De aia sunt așa mulți oameni. Cat! Acum așa da seama, săraca, că a plecat traficul. Uite, vezi de ce nu mă bag? Uite cum merge. What the fuck, dude? What the fuck? Hai să o speriem. Doamne ferește, mai dude. Ce căcat e cu tine, bă, boss? Da, mersi. Că l-ai speriat un pic pe ăla și a dat înspre mine puțin. Exact. Ca să înțelegem că asta s-a și întâmplat. Și după aia, el o să dea vina pe mine, că de fapt eu l-am speriat. O, oh, ce se răcește! De ce dracu e aici deodată mult mai frig? What the fuck? De ce dracu, vezi fantome? Ah, asta e... Asta e cimitirul, probabil. Got chills, but multiply. And I'm losing control. Sau e Delta Văcărești? Mamă, miroase a shisha. Miroase a narghilea de pe aici și e gen la 400 de metri în pana mea. Ce? Mamă, chiar mirosea a măsa în praznic, a pepină roșu. Classical Romanian. Să ce faci? Stau aici. Cine dracu vine pe porțiunea asta să-i dea tare? De ce stați la filtru? Cu sticluța lui de vin în mână. Nea Costel. De ce vrei să mă vezi rătăcii printre străzi ca un vagabond? De ce vrei să-mi iei visele și să pleci?